Războiul sexelor la Plongod. Papricita. Actimel prezintă provocările verii. Curentul. Tata, ce zice de curent? Mă știți voi de fricos? Ia să te vedem! Un sistem imunitar bun e esențial pentru a te simți campion. De-abia aștept următoarea provocare. Crezi că tu poți să-l provoci pe campionul imunității? Cumpără Actimel, intră în promoție pe actimel.ro și poți câștiga premii săptămânale sau o mașină pentru vară. Danone, poftă de sănătate! Danone, poftă de sănătate! Actimel prezintă provocările verii. Băuturi cu gheață. Băuturi cu gheață. Mai accepti provocare? Normal. Mindele și că povestește. Ei, e prea rece pentru gât. Un sistem imunitar bun e esențial pentru a te simți campion. Abia aștept următoarea provocare. Crezi că tu poți să-l provoci pe campionul imunității? Cumpără Actimel, intră în promoție pe actimel.ro și poți câștiga premii săptămânale sau o mașină pentru vară. Danone, poftă de sănătate! Hei, băieți! Vă e frică de puțină apă rece? Crezi că tu poți să-l provoci pe campionul imunității? Cumpără Actimel și câștigă premiile verii. De ce ai încredere în Actimel? În fiecare zi. Sunt explorator și unul dintre românii care au ajuns pe Everest. Oameni buni, nu e simplu. Ai nevoie de un organism rezistent. Iar pentru asta eu mă pregătesc tot timpul. De aceea eu beau un Actimel în fiecare zi. Efortul fizic și oboseala pot slăbi rezistența organismului. Actimel cu L-Gas Immunitas ajută la întărirea sistemului natural de apărare al organismului. Și astfel am siguranța că sunt pregătit pentru orice încercare. Actimel, aliatul organismului rezistent. Aliatul organismul rezistent. Nu lăsa pe mâine ce poți mânca azi. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic Garfield. Acum la toate chioșcurile din țară. Nu poți rămâne veșnic tânăr. veșnic tânăr, dar imatur, da. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic Garfield. Acum la toate chioșcurile din țară. Conservă energia. Trage un pui de somn. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic Garfield. Acum la toate chioșcurile din țară.
Mai bine Mai bine fericit decât... fericit decât slab. Pentru Pentru... o viață sănătoasă, consumați zilnic Garfield. Acum la toate chioșcurile din țară. Intră în echipa Intră în echipa campionilor sistemului imunitar. Sistemul imunitar. Atât-i. Hei, vecine! Bine? Ia! Iar lui Cavara! Știi tu, antrenamentul zilnic și ceva în plus. În sezonul rece ai nevoie de un bun sistem imunitar. Actimel conține pe lângă fermentul L-Casei Defensis și vitamina B6, care contribuie la funcționarea normală a sistemului imunitar. Hai, campion! Începeți ziua cu Actimel! Danone, poftă de sănătate. Poftă de sănătate! Dimineața am tot timpul din Ai mână! Mă trezesc ușor, hainele sunt la îndemână, mă machiez în liniște și iau un mic dejun copios. Nu e bine! Gata, Mărie, îți arăt Gata, Mărie. ție de azi mic dejun în fiecare zi. Cu Activia mic dejun e simplu, cele crocante și iaurt Activia cu Bifidus actiregularis. Ușor, gustos și hrănitor. O zi bună începe cu Activia mic dejun. Danone, poftă de sănătate. Poftă de sănătate! Hrănirea exclusiv la sân a copilului în primele 6 luni este esențială pentru o viață sănătoasă. Ce.eu Ce?